După ce au comemorat victimele deportărilor la monumentul din scoarul Gării Feroviare, reprezentanții ai Partidului Acțiunea Democrată au depus flori și la piatra din fața guvernului. Șeful partidului, Mihai Godea, afirmă că printre miile de oameni care au avut de suferit au fost și buneii săi. Miile de persoane deportate în timpul celui de-al doilea val de represiuni staliniste au fost comemorate prin depuneri de flori și la piatra din fața guvernului. Mihai Godea a fost însoțit de membri ai Partidului Acțiunea Democratică. Am depus flori în memoria tuturor celor care au avut de suferit în perioada regimului comunist. Nu cred că este familie în Basarabia care să nu fi suferit începând cu 1940 încoace. Această molimă a totalitarismului nu a ocolit nici familia mea. Au avut de suferit și bunicul de pe mamă și bunicul de pe tată și un unchi. Deputatul Mihai Godea a ținut să se pronunțe și pe marginea insignelor și legitimațiilor pe care guvernul le-a oferit ieri foștilor deportați. Nu de insigne și legitimații au nevoie oamenii, au nevoie de ajutor real. Și la asta trebuie să se gândească, în primul rând, autoritățile centrale. La 6 iulie 1949, peste 11.000 de familii au fost deportate în Siberia și Kazahstan.